Bun. Punga numărul 2. Ma. Haideți să vedem punga numărul 2, ce avem. Să vedem. O bucată rochiță, tot așa. Leopard. Leopard mov. Bă, deci mă omoră pungile astea. Aici mare ăsta bluză cu Scania. Da. Ok. Asta ce tot ceva. Set asta ce este. Da. Bluziță Top. Se numește. cu pantalon. Topless se numește. Pantalon. Pantalon și bluziță. Mamă. Haine. Și aici? Ce fain. Ah, e una singură. Mamă. S-au venit mai din astea din Norvegia. Scania. Hai să desfacem și ăsta. Asta e împreună, ai? Asta să fie împreună cu scara. Asta ok. Desfacem și scara. Norvegia, Scania, Franța. Nu e pistol de ăsta În din... aceeași categorie, nu? Pistol din încălzit. Da, cred că a venit același curier. Haideți să facem și scara așa cum e. Mă dau mai departe aici. Chiar aveam nevoie de o scară. Ați fi și reușit? Da. E rezistentoare? Ce să zic? Vedem acum. Câte kg ține? Câte kg ține? 150 stai acolo, fac. Schiurități, 150. Înseamnă că e rezistentor. Nu față de scara aia de oameni, Da. Asta e mult mai ok, da? arată mai bine. Să iau câte nu? Ha? Să iau câte zic. Acum, Trebuie să și probez pe asta. acum o testăm. Direct, acum.